Doamnă prim-ministru, doamnă prim-ministru! Doamnă prim-ministru, o întrebare, dacă vă rog, dacă se poate. Cred că nici Mariana, ziarul de sub gard. Spuneți-ne, vă rog frumos, doamnă prim-ministru, cum puteți lămuri creșterea prețurilor din Republica Moldova? Ce se întâmplă cu creșterea prețurilor în Republica Moldova? Mulțumim, Mariana, pentru întrebare. O să mă stărui să răspund la această întrebare. Căci poporul trebuie să știe adevărul. Creșterea prețurilor are așa o caracteristică. Dacă lumea se așteaptă că prețurile vor crește, atunci ele într-adevăr vor crește. Așa că nu e vina noastră că prețurile cresc, așteptările oamenilor sunt foarte mari, de aceasta, datorită așteptărilor cetățenilor, prețurile cresc și ele după așteptările cetățenilor. Mulțumim frumos! Următorul.